Bine ai venit în lumea mea, de unde ai să înveți ceva? Să ne grăbim, copii bunici, să învățăm de la arici, de la furnică, greier, gâză și nu încerca să aduci vreo scuză. Ascultă, rostul celor ce îți spun e să te lupți să fii mai bun, să te ferești de șerpi, de lupi, de rău, nici când să nu te ocupi, să urmărești mereu ce-i bine și Dumnezeu va fi cu tine. Puii broaștelor din baltă și vicleanul cocostârc. Într-o margine de baltă, un broscoi cu broasca lui, având 12 pui, viețuiau nespus de dulce în abălții ape calde, unde toată ziulica puteau puii să-și scalde. Toată balta era plină de liane și lumină și pe toată fața apei nuferi albi ca de zăpadă surâdeau ca într-o livadă, peste care luna plină sta să cearnă atâta vis, încât balta părea noaptea ca un colț de paradis. Într-o zi însă broscoiul cu broscuța lui măruntă, trebuind să plece în baltă cam departe la o nuntă, și-au chemat în jur copiii și cu glas nespus de dulce i-a îndemnat ca să se culce. Fiți cu minți, copiii mamei! Dragi tate, fiți cu minți! Le-au fost zis ai lor părinți. Stați sub foile de nufăr, în pătucul vostru drag, și să nu ieșiți afară nici măcar cu un pas din prag. După ce au plecat părinții către nuntă în largul smârc, la copiilor în taină a venit un cocostârc și, cu gând viclean tâlharul, a început cu dulci cuvinte ca un vrăjitor să cânte puiilor cei fără minte. Eu sunt pasărea minune ce din sfântul rai coboară. Cine iese să mă vadă, face aripi și apoi zboară. Ia gândiți-vă o clipă puiilor ce stați în baltă. Ce plăcere fără seamăn e să zbori prin slava înaltă, să colinzi prin tot văzduhul, să te plimbi pe unde vrei, să-ți faci luna bicicletă, să-ți pui stelele cercei, să te culci pe puf de nori și mereu să zbori, să zbori. Țechipul! Întrebară pruncii, toți ascunși grămadă. Chipu-mi, zise cocostârcul, este alb, ca de zăpadă. Ochii-mi sunt ca cerul albastru. Umblu pururea stingher, stau pe două catalige înalte, înalte până la cer. Ciocul meu e ca mărgeanul, limbă n-am și, ca o floare, mă hrănesc numai cu rouă și cu raze de la soare. Sufăr că voi stați în baltă și de vreți să nu mai sufăr, rând pe rând ieșiți afară pe ale voastre foi de nufăr, ca prin vraja-mi fiecărui aripi albe să vă dărui, să zburați în slăvi albastre, unde nu-s dureri nici plângeri și unde încete fericite cântă mii și mii de îngeri. Pruncii, mici și fără minte, au crezut pe cocostârcul cu viclene dulci cuvinte și, ieșind la el afară, rând pe rând și câte unul, i-a înghițit pe fiecare, într-o clipă căpcăunul, care apoi, cu toți în pântec, a zburat cântând vicleanul, clămpânind nu știu ce cântec. Iar din papura cea-naltă, zisa un rățoi de baltă,
toți copiii cei de broaște, care din albălții smârg, vor dori la fel să zboare, amăgiți de cocostârc, vor plăti cu viața însăși, după nebunia minții, numai pentru că odată nu și-au ascultat părinții.